lupt cu voi, băi fetelor, băi femeilor, eu lupt cu voi, da? Eu sunt pentru voi, eu sunt pentru înțelegere și dragoste și, nu știu, înțelegerea cuplului și voi mă înjurați că eu gătesc? Voi mă jigniți că eu gătesc? Păi fetelor, sincer vă spun, repet și închid cu lucrul ăsta. Vă doresc să aveți bărbați care, în momentul în care vin de la muncă, să vă ia la palmă. Cu mese, cu scaune, cu capace, cum îmi dădea bunicii mele. Bunicul Dumnezeu să o odihnească. Acum 15, 20 de ani, 30 de ani. Vă doresc capace în cap, sincer. Că asta meritați. Se pare că unele femei asta merită, bro. În momentul în care vedeți un copil de 33 de ani că sare neapărat voastră femeilor, voi îi spuneți, păi da mă, dar gătește, pămpălache. Păi e mai bine să vină să vă bată, mă. Bărbați, bateți-le. Dragilor, dacă nu e ciorba fierbinte sau mămăliga nu e fierbinte, bateți-le, bro! Bateți-le, că asta merită probabil, iertați-mă. Să ajung pe tot TikTok-ul și pe tot internetul din România.